Am închis și am pornit-o iar. Dar a fost fain. Da, a fost. close. Îmi pare rău de mine că Îmi pare și mie am rău. prostit acolo. Dacă nu-ți plac copacii, rămâi la pietre. Da. Eu, de exemplu, am Da. îmbrățișat piatra aia tot. Poate dacă eram și eu cu voi era cumva, dar m-am prostit și eu cu platonul ăla. Doar dracu. Trebuia să-mi dau seama că nu am cum să dau revive acolo, pentru că era la vale și alții aveau visual, deci nu aveam cum. Da, da, am să zic că nu te duce, că n-aveai cum să-i dai, că erau toți trei să uitau acolo. Da. Și toți trei cred că erau echipă. Că C4-urile alea erau foarte bune ca să mă bat numai să izolez, că n-ar fi făcut push peste C4. Pe da, dar n-aveai cum să le dai acolo. Ba da. Nu, prea gen aveai. să Te apropii împiedic de să ei, mă gen. pușeze. Nu, să împiedic să mă pușeze cât mă băteam cu ăla din vale. Ah, da, păi da, oricum treceau de la distanță după te-au pușat. M-am pușat după ce m-a dat jos. Da, pe asta zic. Da, nu trebuia să ajut echipa aia. Că practic i-am ajutat când i-am pușcat pe ei la player pe antepenultimii. Hai la Kang Neung. Hai. Ia l-au sărit prost. Da, lui masa. În masa lui Brian? Mamă, ce mi s-a încălzit fața. Dă-ți sângele în cap. Mhm. Fac. De la Pușca, o venă, intensitatea jocului. Da, păi eram acolo. Nu, e de la radiație, moment. de la 5G. Da, corect, de fapt. Am uitat. Din cauza că mănânci mâncare încălzită la microunde. M-a sărit aia așa în față. S-au încălzit Pentru capul cu că- microondele de la Pentru că microunde. aștepta să ajungă avionul Aștepta mai să în iau dreptul în locației. Hai unde mereu. Hai să Tot le... acolo, putem tot acolo. Eu zic să ne ducem Eu în altă parte, că o zic să că e ia armă. prost, da. Hai aici jos. Voi mergeți voi. Da, bine. Să vezi cum are flori. O să ia arma și o să vină să te vâneze. Este săcăs aici. Să consum gloanțele. Ah, Fac Trace. target practice, băieții, ia ce practice. tot în tine trag? Da, și eu mă mișc Oh într-un my singur God. loc, nici măcar nu m-am dus în cover. Mă mișc într-un singur loc, fac wacky dance și nu mă nimeresc proștii. Aștept să mai luteze și să mai tragă după mine. Hai, că să hotărăști iar să tragă. Uite, chiar trage, iar nu mă nimerește. Venim cu mașina după tine. Nu, că nu mă nimeresc. Eu nici măcar n-am ales, nici măcar nu m-am dus în cover. Știi? Câte gloanțe consumă. Mă, după. M-a lovit de 2 ori, da. Hai că încerc să vin la tine. Nu. E ok. Da, nu mă nimeresc. Da, Știi? tu vii spre noi sau ce faci? Joc cu ei. Am așteptat să-și ok. încarce și după aia să mai tragă o dată. Dar stai că venim și noi acolo să te ajutăm cumva. Noi nu m-am... Nu, că nu trebuie să mă ajutați. Ia uite, acum trage Vreți cu să venim sniperul. Crede că mă nimerește cu sniperul dacă nu mă nimerit aia cu full auto. Trebuie și mie o vestă. Vrei să-ți dau niște smoke-uri, ceva? Nu. Cui? Ție. Nu, că ai broke line of sight. Ok. Păi hai să ne relocăm. Hai că vin la tine. I-am și înregistrat în timp ce nu știau să tragă. Eu la niște viață, dar... Unde mereu? Da, Bogdan? La bun gândan. Nu le-ai pe Bogdan, mă? Unde e Bogdan? Ah, Mamă, dar Brian, zici că ești beat. Ți-a urcat degeaba sângele ăla. Da, nu știi că poate Cu că... el ai sânge sărit pe loc. acolo. Oh, easy. Opa, mamă, ce frâne are acum. Eu ți-am zis că asta n-are nici tracțiune, nici... Gata. Hai, dă-i. Asta stă pe o ladă de bere. Da. Ce vă dau băieți, ciucaș? Nu știu dacă e ceva acolo în afară de peșin. Au. Pare Asta rău. calcă mașina. No, mașină, stai bă, nu ce du. Că cam așa.
Uite că se duce, dă un piză. Uite-mă, de ce viteză o prins, dracu să fută. La Nu mai Vale știi merg cum ai toți făcut cu așa lor. odată. Uite că cred că putem trece Ia, pe ia, acolo. liniște. Cineva aici? Nu știu. Cioc. Bă, Drept în muie. nu mai văd nimica Tu uit, nu știu dacă se aude de la mine sau de la tine. de la mine, cred. Nu ți-o ieși vărul. Ia o s-a activat veganul. După o supă de aia de linche blanau sau de flump. Au. Că da damage. Nu. Ah, super. Supa de linche numai. 2x Cu cineva? zone, mă. Ești nebun acum. Da, vreau eu. Intră aici, că nu vreau. Uite. Oh, vector. Brian. Da. Ia de aici. Știi, Bogdan, că părinții lui Brian îi zic Brian, lui Brian. Mi se pare normal. Chicken biryani. Ce e aia? Care asiatic. Da? Indianele. Unde e mașina, mă? Am da. ajuns în apă, sub pod, what the fuck? Da. Hai să o luăm să mergem la drop, este aici că o vin mașină playerii alta. pe noi. Man. Unde? Ia-o. Hai la drop, repede. Unde e dropul? Acu pică, ia mașina. Repede, repede, let's go. Abu Da, Dhabi. nu l-a lăsat. Nu l-a lăsat niciun drop. Păi urmează, trebuie să ne mișcăm. Să mergem deja pe traseul lui. A, uite, gata. Brian, tu ce faci? Lasă-mă pe mine la volan, please, please, Te-o please. lăsat. Gata, hai. Tu, voi puteți merge, eu iau mașina aia de suport. Hai mai urcă-te. Bine. Lasă prostiile. De aici eu nu pot să trag. La 205. Bridges are overrated. Da. Și acum... my God. Zi, pe Stânga, ceapă. stânga. Nu stânga, dreapta, nu știu unde e visatul Stânga, stânga. mă. Te lași pe stânga, întorci în stânga, că se lasă pe dreapta, Că nu întorci te-ai în dreapta. jucat GTA, mă. Da, așa e și în GTA și în orice joc. Nope. Ba da. Zi, Bogdane. Nu știu. Shawarma. Ce-a urmat? Uite-le. Mașină în stânga, engage. Unde? În stânga. A, gata, au zburat și ei. Erau cu aeroplanul ăla, de fapt. Ah. Player. Player, lângă noi. Am scos doi din ei. Mi-a dat knock. Eu am scos doi. Îți la cover. Mamă, ce idee bună a fost să venim la drop. Brian, îți dau un revive? Da, și după aia, dacă poți să vii la pe mine. O da flash. Ce flash? No! Morților de Nu m-a dat buști. bătut. Au. Mamă. Da. Da. Back to lobby.